bun, bine ați revenit aici la ultimul episod din această mirobolantă carieră cu Forest Green, bă. Avem finala UEFA Europa League alături de Chelsea. Sincer, n-aș fi vrut finala asta, dar totuși, până la urmă, e cea mai bună echipă care a ajuns aici alături de noi, evident. Dar o să-i batem, au Hazard, evident. Poate câștiga gheata de aur chiar. Iată, este goalgetter acesta. Kanté încă e la echipă din câte vedem. Deci, și-au câștigat ultimul meci cu rivalii 2-1, nu știu cu ce rival exact în campionat. Va fi un meci cu siguranță greu. Dar avem o armă relativ secretă astăzi, pentru că va reveni în Didi. În Didi revine din accentare, nu complet, dar destul cât să poată juca. Filippo Giacoletti este arbitru, după nume pare italian. Oricum, vom juca cu lup în poartă pentru că Butland s-a rupt data trecută, dacă mai țineți minte. Crowley am padupa vard în Babu. În Didi, De Santis, Dele Alli, Talisca și în atac avem, bineînțeles, Ronaldo și capitanul nostru de astăzi, Telin. Așa că haideți să începem măreața finală, oameni buni. Iată parcursul echipelor, oameni buni, ăștia au eliminat PSG, au eliminat Lyon, au eliminat Feyenoord. Deci au avut un parcurs mult mai dificil față de cel al nostru. Hazard este al doilea aici, din câte se pare. Noi nu avem om în goalgetterii Europa League, din păcate. Dar dacă o să dea un hat-trick Talisca, mi se pare, sau nu, Dele Alli. Dele Alli, dacă o să dea un hat-trick, o să ajungă undeva top 3. Deci, poate, dar e aproape imposibil să fim serioși. Așa că hai să începem! Începem marea finală, oameni buni! Ultimul meci din această măreață carieră. Copiii pădurii trebuie să se retragă în glorie. Hai să vedem, Jorginho, bine, am padu omul Medus acolo pe poziție. Pasă bună către Telin. Minge la Anderson Talisca și hai să plecăm la primul nostru atac al meciului, însă Telin n-a putut, dar iese bine Ronaldo pentru o secundă numai. Mare păcat, e Kanté acolo. Odriozola ăsta care este super right back. De Vrij, la fel și el, chiar dacă este destul de în vârstă. Au echipă senzațională. Cum de nu sunteți voi în Champions League? Asta e întrebarea, se întâmplă către Lozano. Ne-au cam bătut pe unde ne-au prins în campionat și drept cei de la Chelsea. Cumva putem să ne răzbunăm. Mai țin minte și acum, bă, golul ăla date de Lozano împotriva noastră acum vreo două sezoane. Șut bun, Lupu scoate! Lupu, intervenție bună, începe ăștia bine cu o super ocazie. Însă Lupu pune bine mâna, mă, cum dracu. Este Cristiano Ronaldo, n-are pase bune, așa că nu încerc să dau peste cu el. Hai Talisca, pasă bună, vreau de la tine. Minge la Cristiano Ronaldo, în spate la Andini. Minge acum la De Santis. Frumos acolo, dragback. Șutul lui Dele cu finez. Ah, domne Dele. Fix acum te găsești să nu șutezi bine, că cam aș pe nasul tău, Dele. De Santis, pasă bună. Hai să vedem ce putem scoate din următoarea fază. Talisca se duce bine. Telin, l-am văzut, cred că a fost offside mare. Este gol, dar este gol din offside, din păcate. Aia e. Am dat prea târziu pasa, bă. Încerc să construiesc următorul nostru atac. Poate avem și noi un șut periculos care să nu fie din offside. Pasă bună către Giuseppe De Santis. Poate chepa, că cam aș pe tine. Telin minge la Talisca. Finesa acolo, Talisca. Doamne ferește. Cum să șutezi cu pământ, omule? Bagă piciorul sub ea. Al dracu blond vopsit. Limlează, vopsează. Kanté minge acolo. Neves bine în Didi. Dar pasa lui Dele. Ce-i cu Dele în meciul ăsta? Oh, greșeală acolo. Ronaldo către Telin. Hai să ne putem scoa. Serios? Serios, arbitre? Serios? Serios? Bine, acolo Talisca. Minge la Stan. Hai să vedem ce putem scoate din faza asta. Nimic. Că vin ăștia și recuperează, bă, atât de repede. Cam ia-și picioarele. Bine, Didi. Frumos acolo. Minge către Talisca. Pasă bună către Stan. Hai cu pasa peste Stan. În sfârșit, Stan dă pasă bună. Telin cu șutul din prima. Cum dracu s-a dus, mă, halul ăla de prost? Of, doamne! Din prima, bă, cu stângul, Telin, sinistru, șutul. Minge acolo la Telin, pasă frumoasă. Talisca, hai, pasă din prima, e acolo! E acolo De Santis, Giuseppe! Giuseppe, întoarce, pasă din prima, Dele Alli! Nu! Cine dracu a scos-o, bă? Bă, ce dracu a deviat mingea asta? Kepa, au intrat unii în alții, cred că Kepa a pus mâna acolo, incredibil! O să dau la colțul lung. Ia să vedem dacă iese ceva de aici. Sper să nu iasă totuși Kepa. Ce intrare bună, Muchiele scoate. Talisca, bine, mă, acolo. Bravo, frumos. Minge bună către De Santis. Fugi, Stan, Stan, nu! Tu schipa, mă, di. Na, nu pot să cred cât putem rata, bă, meciul ăsta. Scoate-l Kepa la tot, mă. Nu, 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 nu,
Scapă Augustin, nu știu cine Augustin, scoate-o, lupule, bară, bun! Bă, ce-i bă cu meciul ăsta, bă? Mi-am văzut tot parcursul din Europa așa prin fața ochilor. Prin fața ochilor l-am văzut. Senzațional. Pleacă ăștia de la Chelsea la atac, n-au existat pur și simplu un atac în meciul ăsta. A avut vreo două ocazii numai, una foarte mare ci drept, la bara aia lui Augustin. Dar în rest, zero barat. Băieți ăștia, Lozano se duce. Hai mă băieți. Hai mă băieți, vă rog eu frumos, Hazard. Nu, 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 nu. Hai acolo cu capul, hai să dăm gol pe final să le distrugem măstura visele de a intra în prelungiri. Vine acolo un Didi, ce frumos a ieșit. Ultima fază a meciului, cel mai probabil, oameni buni. Stan, către Dele Alli, Dele Alli. Dele Alli întoarce. Dele Alli, centrare bună. Este Talisca, Odriozola, lui peste tot. Ce cauți pe partea stângă? Ce cauți aici? Final de 90 de minute, 0-0, într-un meci cu multe ocazii, însă fără goluri. Am dominat totuși, la șuturi au avut ei însă posesia. Trebuie să schimbăm ceva. Ceva nu pare să meargă în echipa noastră. Nu știu însă ce aș putea să bag, că n-am bancă de rezerve, jucătorii mi-s foarte obosiți, am jucat rezervele în meciul de mai devreme. Nu e bine, scapă Lozano, însă o meduză pe poziție, bă, ce tackling bun, bravo, Ampadu. Ampadu, e acolo. Hai să nu dea cu capul că pot fi periculoși. Matip peste poartă, bun, scăpăm. E bine, bă, îl au pe Matip la dracu. Adică uite cu ce echipă jucăm. Au apărarea slăbuță. Dar au jucătorii care sunt în fața apărării, care sunt foarte buni. Și plus Muchiel ăla, adică ăla e senzațional. Și Odriozola, stai că-s bun. Acum realizez și eu că au super jucători. Cartonaș galben pentru un Babu. La o intervenție de mai devreme. Putem face niște schimbări. Va intra Carl Winchester în locul lui Giuseppe De Santis. Va intra legendarul și șeptarul nostru crăcănat. Motivul pentru care Ronaldo stă cu numărul 14 pe spate de el, dracu. Cine e el și cine e Winchester? Legendarul jucător al echipei noastre intră acum. Pentru că este prea obosit De Santis. Și avem nevoie de o gură proaspătă de oxigen aici. Chit că este un jucător slăbuț ca overall. Nu, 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 nu. Greșeli în apărare, senzațional, înscrie de Hazard. Nu pot să cred ce se întâmplă, nu pot să cred ce văd. Nu se poate așa ceva. În Didi greșește, cade ca... Alunecă, zici că a fost Gerard. Senzație. Și Hazard trece, bravo în Didi. Să mă cac pe tine și pe accentare, ta mai bine rămâne accentat. Tu zgâții mădii. Hai să vedem, poate dăm gol din prima, la prima fază, ar fi senzațional. E Telin acolo, Telin. În spate, foarte bine, către Talisca. Hai, hai să găsim culoarul ăla de șut odată. Dele Alli, Odoi scoate de acolo. Că cam aș pe el de Odoi. Mai avem câteva minute la dispoziție, oameni buni, nu e bine. Dar cum ei au putut și noi putem. Winchester! Nu! No! Nu pot să cred, bă, mă urăște jocul ăsta. Nezăi, măti, cum să dau bară cu Winchester pe final? Sunteți nebun la cap și plângește prea mult. Mingea, Stan, acum! Serios, Stan! Bine acolo Talisca, pasa Talisca, mâncați-aș gura, ăștia joacă la disperare, vor doar să respingă mingea de acolo, vor doar să respingă pericolul, e Talisca, bine scăpat, e Talisca senzațional scăpat acolo, pasă în centru, nu scoate Matip, un singur minut și cred că asta a fost, nu pot să cred, nu pot să cred, nu ne e tață, nu pot să cred, bă, nu pot să cred, nu putem termina în glorie, morții, mosii. Hazard din greșeală în Didi, ieși afară să nu te mai văd. Ai alunecat ca ultima lepră ordinară. Și este până la urmă victorie pentru Chelsea. Ce meci, bă, cu bara lui Winchester. Cât de frumos era să fi dat gol, dar uite, nici nu vreau să vă bucuria. Duceți-vă, dracu. Încă un an, al doilea an la rând în care nu terminăm în glorie, oameni buni. După ce la Hans am fost eliminați de PSG. Aici, iată, pierdem finala Europa League. Acolo am fost în Champions League, ce-i drept. Dar până la urmă asta este, se mai întâmplă. Misiune eșuată, dar a fost frumos. A fost frumos. A fost senzațională care asta, mi-a plăcut foarte mult.